Dragilor, bun găsit! V-am promis că vă aduc cât pot eu de repede rețeta de cuburi magice din legume. Le-ați mai văzut în videoclipurile mele, le țin așa într-o punguță la congelator. Vă spun sincer că prima dată când le-am făcut, nu m-am așteptat să fie atât de gustoase și să le găsesc atât de multe întrebuințări. Cred că asta e a patra sau a cincea oară când le fac, acum când voi filma pentru voi, și de fiecare dată am căutat să îmbunătățesc rețeta, să mă folosesc de alte legume pe care în mod obișnuit poate că nu le am în casă, nu le găsesc cu ușurință, nu sunt chiar un obicei la mine în bucătărie. Și cred că exact ăsta este secretul și exact ăsta este scopul cuburilor de legume, să aducem în mâncăruri vitamine, minerale, arome pe care nu le folosim chiar în fiecare zi pentru că nu le avem la îndemână. De exemplu, eu nu am mereu fraz la îndemână, așa că îl folosesc la cuburi. Nu am mereu ulei la îndemână, deci îmi plac foarte mult și atunci le pun în cuburile de legume și în felul ăsta am parte de ele în orice mâncare. La fel și cu tijele de țelină apiu, am găsit soluția, le pun în cuburi și astfel am parte de ele oricând. Dovlecei și ardei gras. Poate va veni vremea să le aveți în grădină. E și asta o metodă de conservare pentru iarnă și dacă faceți cuburile acestea, le veți avea în orice mâncare. La ce folosim cuburile? La orice. Supă, ciorbă, oriunde trebuie să torni o zeamă sau apă, de exemplu, într-un pilaf, într-o ciulama, când gătim cușcuși, de exemplu, chiar și la paste, în mâncărici și tocănițe de tot felul. Haideți să vă arăt rețeta, care de altfel este foarte simplă și sunt convinsă că o să vă placă și o să vă ajute de multe ori. Bun, mi-am spălat aici și mi-am pregătit toate legumele pe care vreau să le folosesc. Puteți să puneți și verdețuri. Eu am aici niște lopode roșie, pentru că e primăvară acum, dar puteți să puneți și pătrunjel, mărar, frunze de țelină, ce vă place vouă și ce considerați că aduce gust. Mi-am pregătit aici mai ales rădăcinoasele. Am rădăcină de păstărnac, gulie, țelină, morcovi și dovlecelul merge dat la răzătoare. Legumele care nu merg date la răzătoare, de exemplu ardeiul gras, o să le tai cu bulețe. Dacă folosiți răzătoarea, alegeți răzătoarea cu găurile mari. Și cum spuneam, alte legume care nu prea merg date pe răzătoare, le tăiem din cuțit cât mai mărunt. De exemplu, prazul. La fel fac și cu tijele de țelină apio. Ardei gras am să folosesc și roșu și verde. Roșu lasă și culoare, dar e mai dulce. Cel verde știți că are altă aromă, mult mai plăcută și nu atât de dulceagă. Ce facem mai departe după ce am pregătit legumele? Punem niște ulei într-o oală sau într-o cratiță mai mare în care vom căli legumele. Eu am pus doar 2 linguri de ulei, nu vreau să fac cuburile prea uleioase. Când dau de căldură, legumele își vor lăsa apă, așa că se vor înăbuși acolo în puțin ulei și în mai mult suc propriu. Și punem aici legumele, eu nu mai țin cont de ordine, pe măsură ce le pregătesc, le pun. De exemplu, am aici legumele date pe răzătoare, prazul, ardei gras, roșu și verde și tijele de țelină apio. O să pun și un praf de sare, nu foarte mult deocamdată, doar cât să ajute legumele să-și lase apa în cratiță. Și punem legumele la călit, la foc mediu spre mic, amestecăm des ca să nu se prindă de cratiță și în funcție de cât de multe legume avem și cât de mari le-am tăiat, poate dura gătirea 15-20 de minute până când se înmoaie și sunt gătite toate. Nu vă speriați de volumul mare de legume, ele se vor înmuia pe măsură ce se gătesc. Se vede deja că s-au înmuiat și s-a mai redus volumul.
Până acum eu nu am adăugat apă, nu a fost nevoie, dar uitați câtă apă și-au lăsat legumele în oală. Practic se vor înăbuși în suc propriu, ceea ce e foarte bine. Urmărim pe de-o parte să le gătim, dar pe de altă parte și să extragem apa din legume, de aceea nu le gătim cu capac, lăsăm cratița fără capac pentru ca apa să se poată evapora. Puteți să gustați cu o furculiță și să vedeți dacă toate sunt gătite. Am lăsat legumele să se răcorească puțin, nu sunt chiar reci de tot, e important să se răcească până când le băgăm în congelator. Și am profitat, le-am mutat în alt castron ca să le și cântăresc. O să pun și loboda. Iar aici am câteva frunze de la țelina Alpio și câteva frunzulițe de la bulii. Și era păcat să le arunc, mai bine le folosesc la cuburi. Deci am acum 1,1 kg. Deci am cântărit cuburile ca să știm câtă sare să punem. Vă recomand să puneți sare cam între 5 și 10%. Deci dacă avem 1 kg de amestec de legume, punem între 5 și 10 grame de sare. Așa că am să aduc cântarul înapoi și am să pun aici 5 grame de sare. Și am mai pus și înainte de a căli legumele. E suficient. Am să mai pun aici și 2 lingurițe de turmeric. Turmericul este un condiment foarte sănătos, este 100% natural, este o rădăcină rasă și uscată și este un colorant natural foarte puternic. Turmericul are foarte multe beneficii pentru sănătate, este un antiinflamator foarte puternic. E bine să îl introducem în alimentație, dar știți cum e, mai uităm, nu găsim ocazia, nu găsim rețeta și așa mai departe. Așa că asta e chiar o ocazie excelentă. Punem 2 lingurițe de turmeric, ceea ce o să ne dea și o culoare frumoasă în orice supă sau în orice mâncare vom pregăti și avem acolo asigurat și aportul de turmeric în alimentație. Dacă faceți mai mult sau mai puțin, ajustați cantitatea. Eu la 1 kg de amestec am pus 2 lingurițe. Și acum nu ne rămâne decât să transformăm amestecul acesta de legume rase într-o pastă și pentru asta folosim un blender simplu de mână. Așa arată pasta noastră de legume. Ce facem cu ea mai departe? Folosim o tavă, a mea are 20 pe 20 de cm, folosiți o tavă potrivită ca mărime care să vă încapă în congelator. Am pus hârtie de copt în tavă și răstorn aici pasta de legume. Am să tai excesul de hârtie de copt. O acopăr cu folie alimentară și o bag la congelator până a doua zi. A doua zi am scos tăvile din congelator. Am uitat să vă spun că eu am făcut 2 tăvi din acestea ca să-mi încapă bine în congelator. Una mare nu mi-ar fi încăput. Și să vedem cum arată pasta de legume. S-a întărit foarte bine. Răsturnați-o pe un fund de lemn sau pe un fund de lemn cu o hârtie de copt. Dacă e prea tare și nu puteți să o tăiați ușor cu cuțitul, mai lăsați-o câteva minute pentru că se înmoaie numai bine și va putea fi tăiată. Ce putem face între timp este să pregătim folia în care vom ambala cuburile, să o tăiem în pătrate potrivite, iar dacă aveți ceva împotriva foliei de aluminiu, o să vă arăt imediat cum putem să o evităm. Îmi trasez niște linii ca să știu pe unde să tai, în așa fel încât să am cuburi cât de cât egale. Să știți că în funcție de legumele folosite, culoarea poate să difere foarte mult și o să vă arăt unul dintre cuburile pe care le aveam deja la frigider. Și uitați ce diferență de culoare. Aici, bineînțeles, n-am folosit lobodă și am folosit mult morcov, țelină, rădăcina de păstărnac, de pătrunjel, ceapă și le tăiem cu atenție să spargem cât mai puține. Și după ce le-am tăiat, le ambalăm pe fiecare în folie de aluminiu. Așa arată un cub. Și
Așa. Și astfel, după ce le-am ambalat, le păstrăm într-o pungă cu zip la congelator și le folosim la orice avem nevoie. Dacă nu vreți să folosiți folie alimentară și să le păstrați în pungă, atunci le puteți păstra într-o caserolă, tăiate cu bulețe și așezate pur și simplu între straturi de hârtie de cop. Trebuie să fie reci imediat după ce le-ați tăiat, ca să nu se topească și să se lipească între ele. În felul acesta le puteți scoate foarte ușor din caserolă. Mi se pare o metodă și mai simplă și mai eficientă și parcă ocupă și mai puțin loc, așa. Și e foarte simplu să le păstrați așa la congelator. Indiferent cum alegeți să le depozitați, că e la caserolă sau că e la punguță, cuburile de legume rezistă în congelator până la 6 luni. Dar eu sunt sigură că le veți termina cu mult înainte și deja veți mai face încă o tranșă sau două. Dragilor, sper să vă fie de folos rețeta, vă îmbrățișez cu drag, numai bine!